Rusu și astăzi ne vom juca Roblox, dar, cum v-am mai zis, revenim cu seria cu jocurile abandonate. Și da, astăzi am ales o altă variantă de jocuri, dacă până acum am jucat jocuri care nu au fost niciodată populare și au fost într-un fel făcute și moarte au rămas de când au fost adaptate și făcute și semi-adaptate până acum. Dar acum jucăm un joculeț care vom avea două jocuri care au fost bombă la perioada lor, dar acum au devenit extrem de moarte, nu se mai joacă absolut nimic. Când vă ne uităm aici, sunt numai eu, Radomir. Deci este una dintre jocurile alea foarte moarte, adică au fost populare, dar au murit în timp. Deci acest episod vreau să fac fie o lac mai diferit, pentru că toate cam se repetau, doar exploram niște hărți și atâta. Dar să vedem și istoria hărților, adică într-un fel harta asta era popular pe vremea ei. Și da, este despre bowling. Ce? Ia, de ce mi-a sărit asta? Bă, bowlingul. Adică nu mai pot să... Ok, chiar ciudat că cineva a intrat cu mine. Eu mă așteptam să nu intre nimeni. Dar vă dați seama că cineva a intrat, pentru că bine, când vezi un joc de ăsta semi-mort, că jocul ăsta e semi-mort pentru că a fost popular, ai treaba. Ce treaba aici, nu știu cum... de ce a luat bile? Nu știu ce coins am eu. A murit ăla. 200. Sunt ceva de... Nu știu de am făcut rost de banii ăștia. Ia. Ghost. Deci noi avem tot felul de skin-uri la bowling. Dar dacă ați observat, jocul e foarte buguit. Adică am vrut să dau... Vedeți? Când depui, te omoară automat și uneori... bine că se salvează. Ideea acestui joc e să joci cu bowling-ul și să dai cu mingi, adică ceva foarte simplu. Dar hai să vedem dacă mergi în mingea asta să ajungi bowling-ul să ajungi. Ia. Da, e buguit, deci jocul ăsta a murit, cred că datorită bug-urilor. Nu că e dânsul joc aiurea sau așa ceva de genul. Și datorită că au fost Kinanson only. Și acesta este a doilea joc, da. Este a doilea joc care și ăsta a fost la timpul lui popular. Când am intrat eu prima oară pe dânsul, jocul avea ceva, erau vreo 2-3 persoane, dar după cred că e felul de joc care arată bine, adică avem și 42 de grade, adică e cam cald. Wow. În fine, aici jocul ăsta e ăla că mai lucrat, să știți, adică se observă că e bine pus la punct. Dar asta e jocul, pentru că pe ăsta chiar l-am văzut foarte puțin. Ia, să crezi că jocul ăsta chiar funcționează. Nu cred. Nu, cred că e de decor mai mult. Și interesant arată. Ia. Și pot și o să o resetez. Click me. Ok, nu pot, cred că pot să ajung acolo. Dar arată chiar interesant parcul. Și da. Când te gândești că cineva chiar a pus efort la jocul ăsta și acum jocul este un Lost Media. Da, pentru cei care nu știți ce înseamnă Lost Media, un lucru sau un joc care s-a pierdut în timp. Adică e ceva pierdut, nu mai poate să fie recuperat. Pentru că jocul ăsta, marea parte din conturile persoanele care fac aceste jocuri, de fapt le abandonează ori pierd contul și jocul rămâne neupdatat și într-un fel rămâne uitat. Ideea că da, și de serii, să aducem și partea asta nostalgică a Roblox-ului. Pentru că observ că e destul de tensionat, cum a ajuns Roblox în recent, adică în ziua de astăzi. Dar trebuie să vedem și vechiul Roblox, adică e prea așa
noul Roblox. Hai cum e acum. Dar lăsând treaba, bă, jocul e bine lucrat, îmi place. Dar nu știu de ce a murit asta chestia. Da, v-am mai zis, lipsa de update-uri, comunitatea moare în timp. Adică sunt niște chestii în care, da, logic în joc moare, pentru că odată ce nu mai e updatat, odată ce e și în joc poate, și jocul poate în sine a cam pierdut, să zic așa cum zice, nu mai modern, adică are niște chestii vechi, adică multe din astea cred că nu mai funcționează, cred, habar n-am, dar da, asta este într-un fel a doilea joc, hai la următorul. Joculeț este vorba de a mina, da, și ce știu că și jocul ăsta a fost destul de, nu cred că a fost poate popular, nu m-am documentat deloc de jocul ăsta, dar deja m-am dus direct în pământ. Da, ideea jocului sunt mine, asta este ideea, dar e un mod mult mai de buget, adică jocul, multe jocuri au fost poate bune la vremea lor, poate, da și nu, dar datorită și lipsa de update-uri, na, poate și persoana care a făcut jocul și-a pierdut într-un fel interesul pentru joc și, na, poate și asta este, da, cred că multe jocuri mor, pentru că, na, rămâne jocul mor și cumva nimeni nu se mai joacă și cumva de asta. Nu ți ia cu asta sap? Nu. Deci nu ți nimica. Da. Ați văzut? Băi, cum se vede, wow. Se vede chiar ciudat. Ok, chiar asta arată destul de... mamă, și cât continuu. Gold. Și aici nu mai arată. Ok, ne anunță că aia nu este minereu. Și da, este... Cam ăsta e tot jocul, un gol. Nu știu, ce e cu jocurile astea vechi din lumea... E așa de gol, adică, bă, lumea nu se gândea pe ce să mai pună un decor, mai pună o lumină. Developers nu se mai gândesc să pună și el o lumină, ceva, decorațiune ca să nu simți că ești, nu simți golul ăla. Jocurile astea vechi au o chestie aparte cu prezentul. Sunt foarte goale. Dacă în jocurile astea recente tot are sute mii de chestii în ecran, aici e total gol. I-am făcut upgrade 2, ok. Cine e ăsta? Ok. Și aici face update-uri la pickaxe și... Nu vă se pare cunoscut trenul? Parcă am mai văzut un tren de genul, adică tot așa avea spatele ăsta. Aceeași idee, dacă era... ideea jocului este să te duci aici, fix aici, să deschizi, așa, și nu trebuia să fac, ok, resetări, și te duci aici, apeși pe ăsta free, care ți-l dă jocul. Ok, am tot feluri de frame-uri de genul, dacă ați observat, îmi pare rău dacă am... Și uite, ai bulgărel ăsta care nu știu ce ar vrea să fie. Și se duce și trebuie să îl cară într-o zonă anumită. Cred că e sare. Asta cred că ar vrea să simuleze sare. Și bam, ajunge acolo. Și asta e ideea jocului. O să așteptat. Voi vedeți ce se întâmplă? Nu mă mir de ce jocul e mort. Ok, haideți să închidem asta. Închide, bun. Și să mergem. Cu un singur bloc, nu știu ce ar vrea să simuleze, sare, habar n-am. Și ne ducem să-l punem. Nu știu unde, pentru că am jucat o parte, am jucat cât de foarte puțin și m-am trezit că... N-are cum. Dă-o încolo, frate, nici trenul nu mai poate să meargă.
Da, jocul nu cred că a fost testat înainte. Ia, cu viteză. Cu tupeu. Da. Se blochează trenul acolo, nu poți să treci. Ia zi, ce nebun... Ce e aici? Cristal. Cred. Cred că jocul nu a fost testat, să zic, înainte. Și de asta cred că jocul ăsta are... Cred că de asta are 31% like-uri, adică are foarte puțin dacă o luăm așa. Și aici cred că e altă pararamă, nu știu ce chestie. Dar da, ăsta este... Astea sunt cam toate jocurile. Pe viitor o să mai caut și alte jocuri care au fost populare la timpul lor, dar au murit în timp. Deci da, cam atât pe acest episod, fraților, am fost Radu Rusu și v-am lăsat.